Salut și bine v-am regăsit la acest videoclip cu Brawl Stars. Începem să ajungem și mai tare la suma de 20.000 de trofee. Și o să ne jucăm cu cei mai slab brawler care i-am, adică Grom. Și Grom știe, e bun la haste. V-am zis și în episodul, videoclipul celălalt. Și să nu uitați să vă abonați, să dați like, share, clopoțelul, să vă apară notificare când mai filmez. L-am omorât foarte frumos. Dăm acolo una pe Ems. Mama, vine Mr. Tont, cum îi zic eu. Pac, pac. Perfect. Și acum o să cercăm noi o tactică. Să vedem dacă mergem. Dă gadgetul și dăm ultimata. Nu mă las, nu e. Cream că îmi dă 3 ultimați, era șmecher. Deci mi s-a dus și gadgetul. Pam. Pam is the Pam. 1, 2, 3! 1, 2, 3! Am dat 2, nu am dat 3. Am dat 11, nu am dat 2. Du-te, cum te chema? S-a dus Dani cu ultimata, e făcut grămadă. Mama, au venit ăștia peste noi. Mâncați-și gura. Așa. Pot să dăm aici ultimata. Dăm gadgetul. Tuc. Mamă, mă rog, Mr. P, dar e bine că le-am dat ceva de damage. Mamă. Au venit ăștia peste noi. Da, bă, frate, și eu ies mereu slab player. Mai ales cu Grom aici. La haste. Grom e foarte bun, v-am mai zis. Așa. M-am omorât. Nu, pleacă. Plecați! Bă, marși. Uf, ce le-am dat. Bă, l-așa spawnat ăla acolo. Acum am văzut. Trebuie să fugim repede la ei. Bă, voi faceți ceva sau sal. Bă, dă-ți în el. Bă, așa, lăsați așa. Și am câștigat. Game over. Noi am fost? Nu, misia a fost. Star drop rar. Mereu, bă, frate, numai rar îți dă. Avem de dat refresh? Avem. Fosoro o să facem. Damage nu că îmi place. Ăsta nu-mi place. Solo, Mortis nu e. Mortis e slab rău. Bă, pleac, lasă-mă pace, filmez. Așa. Knockout. Hai că nu vreau. Knockout. Solo, perfect. Coleg 25 de pau. Doamne. Să ne luăm aici niște brawleri. Să vedem noi. Să vedem barem ce avem. În 5 battle, în Brawl Ball, ori Solo Showdown, win așa. Să câștigăm de 5 ori și să colectăm 25 de power cube-uri. Perfect. Și aici ar fi bun. Doamne. O secundă. Așa. Bun. Să nu ne mai dea invite-ul. Să vedem, o să ne jucăm. Cred că tot Grom. Ar fi bun. Ne jucăm solo. Ia uite, cât avem. 1500. O să dăm și Star Drop. Da,
Mamă, dar ce mult mi-l dorește pe Cordelius. Fraților, ieri, după ce am închis videoclipul acela, am dat un star drop, care am zis eu că o să-l dau mi-a dat legendar. Deci când filmezi nu avem noroc. Dar când nu filmăm avem noroc. Cum vine asta? A nimerit-o. Perfect. Trebuie să colectăm power cube-uri. Bun. Trebuie să mergem pe mentii. Da. Uite. N-am nimerit și-o pe nimeni. Mamă, vine buzetele. Ai zic, mamă, nebun. Chiar nu știam că e acolo, mă jur. Mi-am dat și așa acolo. Mamă, prea bun grom. Ne uitați câte avem. O, nouă. Suntem buni. Așa, acolo dăm. Unde mai sunt oameni? Cordelius. Du-te încolo. Așa. Find from mouse. Îl căutăm pe 8 bit. Cât genule 45. Și dăm. Nu mai avem semnal. Barem, tot am câștigat. Deci e bine. Am făcut aici o misiune. Așa. La 100 de abonați o să-mi arăt fața. Bun. Mamă, și-a cumpărat skin-ul. Eu nu l-am luat. Că nu am gemuri. Așa, pac, frumos. Suntem chill, stăm pe spate. Mergem pe PM, dă cu gadgetul. Tuc, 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 tuc. Dăm aici ultimată. N-am nimerit. N-are nimic, că tot o omorâm. Și acum facem schema. Dăm acolo. Tuc, tuc, tuc. Bro, n-am nimerit din 3 hituri, e imposibil, ce possible. Nie. Se bagă pe parte și se faltă. O să ne omoare. Da. Nu trebuie să mă bag pe ei. Așa. Mama, avem iar Cordelius, auto pe EV. Nu o să ne băgăm pe EV, că ne dă 3 hituri, suntem morți. Da, pe Charlie o facem praf, oricum. Bă! Doamne! Doamne, nu Doamne. Am vorbit și o română bine. Dar am zis să facem trofee, nu să pierdem trofee. Pe 31 aprilie va veni din nou boxurile. Că am căutat eu pe site-ul ăla Super Chill, cum zic ea după TikTok, și a zis că am citit acolo că pe 31 aprilie vin din nou boxurile. Sau pe 30. Doamne, nu ne mai găsesc meci. Revin când intru în meci. Gata, am mers să intru. Am schimbat brawlerul, cred că din cauza la Grom era ceva. Nu știu, nu mai merge să joc cu el. Și am schimbat brawlerul, am zis poate merge. Și am mers.
Și voie bună. Mergem pe BB, că noi dăm de la distanță. Ei, dar nu era harta asta, parcă. Deci, așa mi-aduc aminte. Mamă. Ia uitați-l pe Larry Laurie. L-ați văzut? Mumci. Lăse discreți. Se crede Einstein ăla. Freddy Fazbear. Schilinghi. Bunieta. Ah, ce mai trage și aia? Ciupa lungă asta de ciuperc. Cum zic eu. Așa. Așa, așa. Păi, doamne, dar ce enervant e. Pac, pac. Sprang up. Shut up. Shut up. Băi. M-a omorât. Bă, Doamne, dar nu mai avem viață, nu-i corect. Mama, am de făcut 25. Așa, bun. Nu știu câte meciuri am câștigat, cred că 2. O să revin eu când fac misiunile. A venit acea comică astea. Epic, chiar din ultimul. Revin cu următoarea, care o am de la Play. Așa. Am zis să vedeți cum o joc. Și na. Îți dă gadget-ul, știi. Țâc, poc. Ușor, mă, buchet. Și mai am și rang 21 cu el. Dacă nu mă credeți, o să vă arăt. Dar după meci, că acum n-am cum. Bă, mățocule. Porecla luchit. Mățoc. Troc. Coangă. Mățocule, mățocule. Așa, o să stăm aici în tufiș. Până se mai omoară un pic de oameni, ne plimbăm pe aici. Așa. Bun. Star Drop. Vedeți, am făcut rank tier 22. Star Drop.
Epic din nou. PowerPoint. Bun, și acesta a fost și videoclipul de astăzi. O să revin altă dată sau mâine poate. Pa, pa!